După prea mult timp, în sfârșit e gata și sincer crezusem că o să-mi ia mai puțin, dar în orice caz o lună mai târziu e gata. Și este unul dintre cele mai utile lucruri pe care le-am făcut vreodată. Bine, pe lângă site-ul în sine, este pagina de Best Versions. Dacă ai încercat vreodată să cumperi din China, probabil știi care e cea mai mare problemă. Vrei să-ți iei toadeași noi pentru Bish Please și vezi 15 batch-uri, 20 de seller, prețuri diferite și review-uri fake. Mai mult de atâta, oameni pe Discord care zic ceva și oameni pe Reddit care zic total altceva. Și tu n-ai absolut nicio idee ce versiune să alegi. Și practic pagina asta rezolvă toată problema. Și dacă te întreb de ce am făcut-o, păi am plecat de la aceeași idee cum a fost și cu site-ul. Efectiv sunt prea multe locuri unde găsești link-uri random și sourcing-ul în zilele astea a devenit mult prea greu și durează mult prea mult. Deci în loc să pierzi ore întregi căutând cea mai bună versiune pentru Adidas și pe care îi vrei, am pierdut eu orele alea în locul tău și acum pur și simplu intri pe pagină, îți alegi brandul și cauți perechea pe care ți-o dorești. Și vezi instant cel mai bun batch, o variantă intermediară și una de buget. Că nu pe toată lumea interesează acuratețea și nu toată lumea are și banii pentru cea mai bună versiune, care 99% din cazuri e și cea mai scumpă. Și personal am comentat la fiecare despre calitate, acuratețe, dacă are greșeli sau nu și care sunt alea, ba chiar și performanță dacă vorbim de Adidas de alergat sau de basket. A, da, și era să uit, găsiți și sizing-ul pentru fiecare pe pagina produsului. Pozele de QC sunt tot pe aceeași pagină. Ăștia zic că în curând o să mai ai nevoie de agent și o să poți folosi doar webgalaxy.com, dar rămâne de văzut. Și acum, lăsând gluma la o parte, hai să vedem pagina în sine. Facem aici, auzi, tranziția asta de pe live-uri de când făceam eu live-uri. Ce-am zis? Aici, în partea de sus a site-ului, aveam Products, Tools, FAQ și How To. Ei bine, acum a mai apărut ceva și anume pagina de Best Versions. Dăm click pe ea și, Doamne, numai uită-te un pic la designul ăsta cum e, când vine să sar de pe scaun. Practic, cum am zis și anterior, aveți aici toate brandurile posibile pe care le-ați putea imagina. Și dacă vreți o pereche mai non-conformistă așa, probabil o să o găsiți aici la Others. Dacă nu, dați mesaj pe Discord și fac tot posibilul. Deci haideți să zicem standard că vreți o pereche de Jordan. Păi, dar nu știți care. Dați click aici frumos pe Jordan și aveți multe opțiuni din care puteți alege. Ulterior dăm aici click, de exemplu, pe Jordan 4. Avem aici pagina produsului, unde vedem, cum am zis, informații despre sizing, o pereche în cazul ăsta true to size. De asemenea, versiunile puteți observa cea mai bună LJR, GX-ul, care e comparabil cu LJR-ul, are și mai multe coloruri, poate trebuie să pun GX-ul peste LJR, asta este. Avem o variantă intermediară, KX-ul, una de buget VT și unele cazuri am mai găsit și din curdăți speciale, de exemplu cum e ăsta GX-ul de copii. Iar în dreapta avem comentariu despre fiecare batch în parte. Astea le citiți voi, n-are sens să le citesc eu acum. Iar dacă dăm scroll, avem aici frumos quality check direct pe site pentru fiecare versiune în parte. Iar dacă versiunea nu are poze momentan, o să apară aici nou quality check pictures, textul ăsta practic. Iar dacă vreți să vedeți poze cu perechea mai îndeaproape, dați click pe ea, după aia dublu click și mutați de cursor și vedeți o poză destul de calitativă, zic eu, cel puțin de bun simț. Dacă cumva vreți să descărcați imaginea, puteți să o faceți de aici, de pe forward-ul ăsta și practic așa se întâmplă cu fiecare. Și după ce ți-ai ales o versiune care să zică îți place și cumva se emulează pe bugetul tău, dai click aici pe buy, de exemplu la KX. La KX, același buy te duce pe aceeași pagina produsului, aici în partea de sus. Și practic cam asta este și cu pagina de Best Versions. Evident că sunt multe alte perechi și linkuri și variații, de exemplu, dacă nu ducem aici frumos 2 secunde să-l și găsesc la OnCloud, nu mă uită-te un pic, mi-a mâncat tinerețea pagina asta, câte perechi de OnCloud există. Și acum că v-am arătat cum funcționează pagina de Best Versions și m-am lăudat un pic cu designul, avem aici în partea de Tools un mic disclaimer. Shipping calculatorul cel mai bun din lume, nu există mai bun, credeți-mă, este din nou funcțional. Și ce să vezi, are la destinație aici frumos toate țările cu steag și ba mai mult data, după ce selectați fiecare item pe care îl aveți voi în haul și după aia dați calculate, acest calculate o să vă arate liniile de transport direct legate cu serverele celor de la Keiko, care vă dați seama că au legătură la IMS, DHL, dar eu vă dați seama că n-aveam unde să fac rost de acces la DHL sau la DPD. Așa că prin serverele celor de la Keiko și plus cu estimarea asta mea făcută complet de la zero, gândită de mine și făcând o medie la greutatea la fiecare produs în parte medie, mie mi se pare ideal și nu mi se pare că există un shipping calculator mai accurate decât ăsta. Culmea, ăsta dă randament mai bun decât la agenților în sine. Așa că data viitoare când cauți o pereche, în loc să te uiți la 5 clipuri pe YouTube sau la niște idioți în comentarii pe Reddit care se ceartă care versiune e cea mai bună, intri frumos pe Rep Galaxy și n-ai cum să greșești. De când s-a lansat și înainte, când îl construiam și gândeam, Rep Galaxy a fost și rămâne proiectul meu de suflet, astfel că o să fac tot posibilul să-l îmbunătățesc pe zi ce trece. La
L-am făcut și o să continui să-l fac cum mi-aș fi dorit și eu să am când am început să comand pe prima dată. Pentru că acum mai bine de 3 ani când am intrat eu în toată scena asta, era mult mai complicat decât e acum. Și lăsăm vorba la o parte, practic acum pe Rap Galaxy aveți două opțiuni. Pagina de products pe care aș recomanda-o pentru haine și accesorii sau perechi pe care nu le găsiți pe Best Versions, evident. Și pagina de Best Versions perfectă pentru Adidas. Astea fiind, să nu uitați să vă faceți cont pe primul din descriere și să verificați mail-ul ca să primiți acolo cupoanele. Peste $400 în cupoane la transport, plus codul România pentru extra $15 reducere la intrarea comandă din partea mea. Nu uitați de like și de subscribe și până data viitoare, rupe salurile, vă pup și vă iubesc. Bă, ce clip, bă, și ce site. A salvat Rap Scene-ul cu Rap Galaxy. Am zis.